Ce o, mă? Meduză? E ceva. Nu, ceva este. Ce o fi pizda, mă, știi? Tu duci cu pixorul la ce mai ai lucrat fără șablon. Și trebuie avea șabloane. Bagă. Bagă. Mai dai și aici. Da, știu. Gata. Nu, să-i lasă ca lume. Bă, nu mai ai fost să mă ești bulanciu, dar ți-am dat bani ca să mă fuți în curs. Moară om, bă, doar e mâna. Ăsta ce-i bă, ăla când mi-a făcut aici, bă, te faci, făcea așa și... Eu nu fac tot așa. Uite ce sânge mi-a dat, dă-l în pula mea. Dacă ai băut, trebuia să bei. Hai. Ai bilet, trebuie să bei. Uite ce sânge mi-a dat. Moară mama. Matul ăla care a târniat-o, mă, ei? Gata, mă. Hai, dă-i. Dacă mă enervezi. Tot eu te enerveză, să mă faci ca femeile, lasă-mă în coaie, mă. Mamă. Tot eu le enervează. Dă coamă, mă. Stai să mă ștergă puii mei. Ce-are pui? Abia acum ai vrut, bă. Și sângele ca fără. Hai, mă, bagă. În seara asta îi bag mâinii publică. Dă-i nebunii, treci la fost. Asta mă, și crezi că bagă. N-a mai fost dat... Hai, mă, lasă-mă, lasă cu coțean. Nu știu, face ca pixul, bă, Teo. Dacă ce vrei să canteași? Care-i coaile mele? Băi, nebunii, mă. Unde te duci, mă, așa? În col! Așa, mă, și acolo asta, câtă pâine, bă. Ce, să-i mai tare? Da. Ce doare! Nu iau la când loc, acum vezi cât mai tare. Și eu să mă, să uit în col și el. Dar ce bă dacă e loc de tatuat? Hai, mă! Chiar rog, să tatuezi eu puțin. Nu! Oricum, iar mă. Hai, mă! Hai, mă, să că chide omul și mai avem cu unul din pură. El nu chide. Dă-i pe acolo pe unul să vede auzi. Haide, mă, mai e puțin. Ce bă, tu filmezi? Cantana, Ah, ok, e bine, e. Față de ce avea acolo. Deci plus urmele. Ba, dai mă mai încet, mă, că dai sari. Nu vezi și eu sare sângele să mor eu? Așa e asta. Așa e asta. Mă, vrei să mai fac sau nu? Atești tu, nu, că așa e acum. Pe unde intră? La mama. Adică eu pe ce dau bani? Să mă omor? Nu te mă să intru tot tu. Hai, dă-i acolo. Da, vă gândiți la asta. Te doare ei, te doare. Ce? Dai, să mai spăl Ce mai faci? cârpa asta, o leacă. Ce, na. Aia ce e acolo, cu abia rândunică, nu? Să aibă cu frumusețea, cu baba. Mai da, mă, cu apă Bagă. așa, să rămână pula mea. Și acum mai bagi apă în el. Ești prost? Să șterg, eu ce văd acolo, pe mama. Hai, mă. Dar cu cârpa uscat, așa, nu? Dă-i Torci cârpa pe tatuaj. Ce pula mea. Să
Mai trebuie să la acolo lui Geta, mai. Da, Teo, ia mai uite ca să vezi. Hă? Mai uite-ți la acolo lui Geta să vezi. Ah, da. Hai mă, lasă-i, oamenii știe acolo. Hai. Hai mă. De piciorul. E piciorul. Calamus, calavac. Dă-te așa. Teo. Hai. Aici totul. Hai mă. Că-l contoar. Contoar? Și faceți bela cu el. Bela. E mai aduci nimic. Ce-i Iar făcut? mă. Bați un... Băi nebun. Vrei să-mi faci pe unghii? Bagă! Tata. Adevărul că e frumos, ia-i tatuaj. Bă, Bun. față de ăla... Ia-l Ia ferei. Bă, mai... Stai, bă, că aici e important! Aici e important! Bă, te uiți în col, bă, dă-te! Hai, mă, că ești pus de cineva să moară mama. Bă, bun, nu pula mea. Hai, mă, te termini, ia-i, dar pleci așa. Ești pus de cineva. Ia și opti cineva, dă-i tare, rupe-i mâna. Ce bă, vezi, bă, tătăgiu? Uite felul meu. Bă, așa trebuie, bă, din la ură. Cine bune, așa trebuie, dar cum mă? Hai mă, la tine bagi încet și la mine în mână. Tine căscat și bag încet, trebuie în pizdă. Da, la băutură. Băbune. Bă, bune, dar te-ai pus ce-am băut, am băut bine, n-am băut piscat. Hai mă, hai. Hai mă, că mai are o leacă să-l termin. E, bă, nu fii bărbat. Lași că n-ai că ești puternic. Care tată pe tată? Care tată? Trebuie avem cu tata, mă, dă-i cu amă. Ia dai cu... Deci nu știu aici. Pă bun. Mai pui și un trandafir mai încolo leacă. Scrie și ai. Nu. Ce zic? Nu vreau ei. Gata. Uite, stai. Stai, mă, dar dă mâna. Aici mai e. Bă, în mijloc. Nu vă nimic să bag pula-mi becul ăsta. Ei, mai vă pula. Carla. E Carla. Dă-și tea cu cărpa. Hai că n-ai nimic. Știi că te bagi tot dușmânie. Da. Da, vezi să iei. Iei cum, dar e puternic. Stai bă, să-i încarcă. Încarcă să-și facă. Dușmănii. Să mor la tine. Nu, să te zic, băi. Eu te zic, bă, căleți. Du-te-mi pula mea, mă, toată aici glumești așa. Du-te-mi pula mea, glumești. Băi, pula giu, glumești. Că tu vrei ce zici. Carcă mă și pe margine, papoarea și gata. Mai bine mai te acolo, nu pula mea. Uite-mă ce te vezi de eu, ca Băi, mă, cârpa aia, atenție. Băbune mă, ia, că a început acum și chiar cum pula mea. Păi nu vezi, mă, ce să-l curgi sângele. Foarte frate, așa, dacă ai pilit. Doi spări de iau tu-o pe ăsta. Bă, vezi că aici mi-e gaură, mă. Vezi, să vezi. Ce gaură, mă, vezi.